Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cred că ar trebui să spun scuze că deocamdată n-am început să vorbesc despre cum trece de la un nivel la altul, cel puțin nu în mod direct, dar vreau doar să spun, nu urmăresc un manual, capitol după capitol, dar pur și simplu cum, hai să zic, cum vreau să folosesc alt cuvânt, dar e singurul care îmi vine acum. Cum sunt inspirat, dacă pot să spun așa împărtășesc cu tine. Dar o să ajungem cu ajutorul lui Dumnezeu să vorbim de cum trecem la un nivel la altul. Dar cred că degeaba îți vorbesc de cum trecem, adică cumva stăteam și mă gândeam, de ce nu încep să vorbesc despre asta și sunt condus în direcția mai întâi să arăt niște oameni din Scriptură care aveau un nivel extraordinar. Și atunci am realizat că, de fapt nu este rău, pentru că de ce să-ți spun cum să treci la un nivel la altul dacă nu ești motivat? Dacă nu ești doritor, dacă nu-ți dorești cu toată ființa ta să treci la alt nivel, să zici, gata, vreau să trec la alt nivel, nu o să-ți fie de folos. Și probabil pentru asta sunt condus să vorbesc de niște oameni care au fost la un nivel, ca să avem motivația, dorința de a trece la alt nivel. Și apoi să vorbim cum trecem de la un nivel la altul. Pentru că când o să ajungem acolo, pot să-ți garantez, nu trecem de la un nivel la altul făcând nimic. Ceva trebuie făcut. Și uneori acele lucruri, dacă nu suntem motivat foc, nu știu dacă există expresia asta, dar cred că înțelegi ilustrația. Dacă nu suntem motivat foc, nu avem cum să facem acele lucruri uneori care sunt cerute pentru a trece de la un nivel la altul. Deci este important. Este important. Dacă deja ești motivat să treci la un alt nivel, poți să-mi trimiți un mesaj, zic, gata, deja pentru mine e bine. Și dacă văd că încă sunt mai mulți care nu sunt motivați, o să continui până mai mulți sunt motivați. Să trecem la un alt nivel. Să trecem la un alt nivel. Vorbisem că vom despre un prieten al lui Dumnezeu și ajungem să vorbim acum. Trebuia să vorbesc ieri, dar așa am început să vorbesc despre Daniel. Dar astăzi o să vorbim despre acel prieten al lui Dumnezeu și este o poveste, este o întâmplare destul de uimitoare. E uimitoare ce se întâmplă aici. Adică, dacă era un text care nu l-ai fi citit și ți s-ar fi citit doar o parte din text și ți s-ar fi cerut ce părere ai, ce se întâmplă mai departe, eu sunt convins 100% că 99% din creștini, părerea sau ce am fi crezut că se va întâmpla, cred că am fi dat greș, am fi trecut pe lângă. Dar când citim, știi exact cum, știi la școală, există aceste cărți cu probleme și cu soluția. E foarte simplu atunci. Și atunci chiar ți se pare simplu. Ai citit problema, te uiți la soluția, zici, da, e simplu. Ia scoate soluția și rezolvă problema fără să te uiți la soluția. Atunci o să când mă uitam la soluție, e simplu. Dar când nu mă uit, exact așa. Aici deja avem o problemă, avem și soluția. De asta ni se pare ușor. Și zice, nu, eu aș fi gândit așa. Nu chiar e adevărat. Ok, hai să citim în Numeri. Cartea Numerilor 12. Deja când zic Numeri 12, știi deja despre ce prieten al lui Dumnezeu, despre cine vreau să vorbesc. Deci Numeri 12, Biblia zice așa. Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise din pricina femeii etiopiene pe care o luase el de nevastă, căci luase o femeie etiopiană. O să mă opresc mai întâi aici.
Dacă citim doar asta, o să spui, oh, Aron și Maria. Pe cum? Da, aveți dreptate, fratele vostru mai mult, Moise. Fratele vostru mai mic, Moise. Nu, aveți dreptate. Nu trebuia să ia o femeie etiopiană. E clar specificat. Voi, copilul lui Israel, nu luați femei străine. E clar. Aveți dreptate. Bravo, Aaron. Bravo, Maria. Da, e fratele vostru mai mic. Mergeți ca puteți să-l treziți-vă, că voi puteți, că e fratele vostru mai mic. Noi, ceilalți din popor, nu putem să-i zicem asta, dar voi mergeți. Foarte bine. Vă ținem galeria. Mergeți. N-a făcut bine. Oare era bine că a luat o femeie etiopiană? După legile lor? Nu. Nu era bine. Nu era bine. Și unele lucruri nu se schimbă. Am văzut că în fiecare popor, e peste tot. Dacă cineva ia o străină sau un străin, sau se zice, apar scântei. La alții apar foc de artificii. La alții este o explozie nucleară. Da? Anumite lucruri nu se schimbă. Deci, a avut ceva împotriva lui pentru că a făcut lucrul acesta. A luat o femeie care era din Etiopia. Black. Ok. Cei care ați înțeles, ați înțeles. În fine. Versetul 2. Și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Nu vorbește oare și prin noi? Și Domnul a auzit-o. Și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Nu vorbește oare și prin noi? Oare Dumnezeu n-a lucrat și prin ei? Ba da, ba da, ba da, ba da. Oare a vorbit prin ei? Ba da, ba da. Ba da. Ba da. Dar aici au făcut o mare greșeală. Au făcut o mare greșeală. Care a fost greșeală? Hai să vedem ce urmează mai departe. Versetul 3. Moise însă era un om foarte blând, mai blând decât orice om pe fața pământului. Asta ne arată că Moise nu s-a supărat pe ei, nu a reacționat, nu i-a certat, nu a încercat nici să se justifice. Era un om blând. Deodată, Domnul a zis lui Moise, lui Aaron și Marie, duceți-vă ca stirei la cortul de întâlnire. Nu știu ce înseamnă. Câte și trei, așa. Câte și trei la cortul de întâlnire. Și s-au dus câte și trei. Domnul s-a coborât în stâlp de nord și a stat la ușa cortului. A chemat pe Aaron și pe Maria și ei s-au apropiat amândoi. Și a zis, ascultați bine ce vă spun. Aici. Deja tonul ne este dat. Nu suntem acolo, dar poți să-ți imaginezi tonul când zice, ascultați bine ce vă spun acum. Dumnezeu nu era bucuros. Nu. Asta spune tonul cu care Dumnezeu vorbește. Zice, ascultați bine ce vă spun acum. Nu vrei să fii în locul lui Aaron și Marie într-o astfel de împrejurare. Și Dumnezeu e cel care vorbește. Ascultați bine ce vă spun. Când va fi printre voi un proroc, eu, Domnul, mă voi descoperi lui într-o vedenie sau îi voi vorbi într-un vis. Că ei au ridicat probleme. Au văzut că a luat femeia respectivă și au început
mai bine vorbeau doar de asta, dar nici asta nu știu cât de bine era. Dar ei au zis, oare Dumnezeu nu vorbește și prin noi? Doar vorbește doar prin omul acesta? Au făcut greșeală. Să zică de fapt, Dumnezeu nu vorbește doar prin tine. Și prin noi vorbește. Cu alte cuvinte, tu și eu, tu, Moise și noi, suntem la fel. Că Dumnezeu vorbește prin tine, dar și prin noi vorbește. Nu doar prin tine, așa că să nu te dai mare. De ce ai luat femeia aceasta? Și Dumnezeu zice, ascultați bine. Când va fi un proroc, adică omul prin care vorbesc, zice, mă voi descoperi lui. Într-o vedenie sau îi vor vorbi într-un vis. Versetul 7. Nu tot așa nu tot așa este însă cu robul meu Moise. El este credincios în toată casa mea. Eu îi vorbesc gura către gură. Mă descoper lui nu prin lucruri greu de înțeles, ci el vede chipul Domnului. Cum de nu v-ați temut, deci, să vorbiți împotriva robului meu, împotriva lui Moise? Domnul s-a prins de mânie împotriva lor și a plecat. Când te uiți, e cum un prieten se supără pentru că ai vorbit împotriva prietenului. Nici n-a chemat pe Moise să zică, Moise, ok, de ce ai făcut alegerea asta? Uite, din cauza asta, ăștia au început să vorbească împotriva ta. Cel puțin nu scrie, nu văd asta. Poate, dar nu văd asta, așa că nu... Sau nici nu e un text care subînțelege asta. Că nu zice apoi a vorbit și cu Moise. Nu. A vorbit cu ăștia doi și apoi a plecat. Tare interesant. Greșeala lor. Au crezut că Moise e ca ei. Și Dumnezeu vine și zice, nu. Ascultați bine ce vă spun. O să aveți proroci. O să aveți. Dar de obicei proroc, așa voi lucra cu proroci. Dar zice, Moise, omul ăsta. Zice, nu. El nu procedează ca ceilalți proroci. Cu el nu mă descoper lui cu lucruri greu de înțeles, cu pilde. Nu. El vede chipul Domnului. Vorbesc cu el gura către gură. Cu alte cuvinte, el e la un alt nivel. Și nu v-ați temut să vorbiți împotriva lui. Adică Dumnezeu zice, deci voi n-ați înțeles că el e altfel. Și nu v-ați temut să vorbiți așa împotriva lui. A Dumnezeu era mâniat. Moise era la un alt nivel. Chiar și Moise știa că era la un alt nivel. La un moment dat, Moise spune la popor, înainte să plece, zice, la sfârșitul veacurilor, Dumnezeu vă va ridica un proroc ca mine. Și vorba de Domnul Iisus. Deci el știa, o să mai vină proroci, dar din categoria lui nu. Doar la sfârșitul veacurilor o să vină unul. De dimensiunea lui. Bine, noi știm că Domnul Iisus e mai mare decât Moise. Dar doar să înțelegi că Moise știa că o să fie proroci, dar nu de dimensiunea lui. Nu de nivelul lui. Oare Dumnezeu vorbește doar prin Moise, nu vorbește și prin noi? Da, Moise e la alt nivel. De ce citesc asta? Pentru că e greșeala uneori, mai ales tineri, din cauza lipsei de experiență. E o greșeală care poți să faci și uneori care poate să te coste. Nu judeca un om
după aparență. E cea mai mare greșeală care poți să faci. Sau nu judeca un om după un episod din viața lui, după un moment din viața lui. Nu fac greșeala asta. La un moment dat, chiar Pavel zice, cine ești tu de judeci robul celuilalt? Asta nu înseamnă că trebuie, nu zic că nu trebuie să ne încurajăm la fapte bune. Biblia zice, dacă fratele tău a păcătuit, du-te și vorbește cu el. Aici Aron și Maria n-au făcut asta. Nu s-au dus să vorbesc cu el să zic pe Moise, oare e bine că ai făcut alegerea asta? Nu. Au vorbit împotriva lui. Și au început să amestece lucrurile. Și prin noi Dumnezeu vorbește, doar prin el, nu știu ce. Există oameni, văd o generație care vor să pună toată lumea la același nivel. Nu e adevărat. Există oameni care sunt big. Există small, există medium. Îți vorbesc de nivel. Hai să zic personal. Eu știu un lucru, știu unde sunt. Știu că sunt mic. Pentru că am întâlnit niște uriași. Nu vorbesc uriași filisteni. Uriași ai credințe. Și deci când am văzut, zic, Glenn, mai ai. Glenn, mai ai. Ești mic, mai ai. Dar cel puțin știu că sunt mic. Dar vreau să merg la alt nivel. Dar văd o generație care vor să pună toată lumea la același nivel. Nu. Există oameni care sunt la alt nivel. Și ideea este sunt așa de simpli unii din ăștia. Alții sunt mai, cum să zic, sunt expresivi și dacă observi poți să-ți dai seama. Unii nu sunt. Sunt ca Moise blând. Dar omul, în lumea spirituală, omul e departe, e la un nivel înalt. Dar când îl vezi așa, simplu, blând, oameni vorbesc împotriva lui, nici nu răspunde, nici nu se justifică. Alt nivel. Vezi? El nici nu a vorbit, n-a răspuns. Dar nivelul unde era relația lui cu Dumnezeu, Dumnezeu a coborât și i-a chemat pe și a doi și a zis, ascultat bine ce vă spun acum. Moise este unic. Știu că acest text, trebuie să fac și acest paranteză, acest text e folosit de unii care numesc eu guru, între ghilimele. Și folosesc acest text pentru că nimeni din organizația lor să le critique sau să zică, uite aici, între ghilimele, gurul nostru a greșit. Nu. Iau exemplul ăsta, uite Moise, când să zici ceva împotriva lui, uite ce s-a întâmplat. Da, dar Moise e cam... E o categorie aparte. E o specie care în cală de dispariție, îmi vine să zic. Adică nu gurile astea care folosesc asta o dimensiune a lui Moise. Trebuie să zic asta într-o paranteză. Scriptura spune, fratele tău a greșit sau a păcătuit, du-te și vorbește cu el. Asta este corect. Dar nu se începe apoi, pe el crede nu știu ce și să încep să spui multe chestii și să le amesteci. Chiar dacă nu este unul la nivelul lui Moise, nu este corect. Ai ceva de zis, du-te și vorbește cu el. Așa trebuie procedat. De aceea uneori când cineva vine, uite, ăsta a făcut asta, trebuie să întreb la persoană, ok, am o întrebare. Ok, a făcut asta, am o întrebare. Te-ai dus să vorbești cu el? Pe nu. Pe de ce vrei să vorbești cu el? Du-te vorbește cu el. Chiar încurajează. Uite, du-te vorbește cu el. Moise. Alt nivel. Omul ăsta era alt nivel. Odată, sunt lucruri când le citesc, zic, wow, cum a făcut asta? Odată, Faraon zice, roagă-te pentru mine să se termină urgia asta. Că când erau lovit urgile în Egipt. Moise zice, ok,
spune, alege tu. La ce ora vrei să se termine? Ah, Seigneur. Îi spune lui Faraon, ok, o să-ți arăt. Alege tu, spune-mi la ce oră vrei să se termine. Faraon alege ora. La ora respectiv, Moise ridică voce. Se termină. Asta e alt nivel. Moise nu stă să zică, da, dar stai puțin, dacă Dumnezeu vrea să facă asta altă zi. Nu. La nivelul unde este, zice doar, ok, zi tu, Faraon, când vrei să se termine. Și se va opri atunci. La ora aia, Moise ridică glasul, se oprește. Alt nivel. Alt nivel. Un autre niveau. Ok. Prietenul lui Dumnezeu. Cred că fiecare copil al lui Dumnezeu ar trebui să visăm asta. Să ajungem într-o zi la un nivel unde Dumnezeu zice, asta e robul meu. E credincios în toată casa mea. Dumnezeu să spună laude despre tine. E extraordinar. Nu se compară să te laude oameni. Că Dumnezeu să spună asta. E roaba mea. E robul meu. E slujitorul meu. E slujitoarea mea. E copilul meu. E fiica mea. Face voia mea. Și Dumnezeu te laudă. Pentru că ești la un alt nivel de relație. Zice, da, am mai mulți copii în orașul ăsta, dar nu tot așa este cu ăsta. Nu tot așa este cu fiica asta. Seigneur. Te rog. Dorește să ieși din masă, din mulțimea. Și când zic mulțimea, nu de afară, vorbesc de mulțimea religioasă. Trebuie să-ți dorești să te ridici la alt nivel. Dumnezeu să te binecuvânteze.